Bună seara, dragii mei! Așa, după cum am promis că o să mai intru din când în când în live, am reușit astăzi să mai vin cu câteva completări, așa ca pentru unii prieteni de mei să știe adevărul. Oricum nu știți adevărul. Deci nu știți adevărul și nu mă puteți condamna că am ieșit din aur. Dacă tot vă interesează, eu nu mă complac în mizeria ce a început să apară în acest partid aur. Veți afla adevărul de la mai mulți oameni care au pățit ca și mine și poate și mai și. Vă dați-vă seama că dacă am ajuns să fiu consilier sau consultant, cum îi se spune, la Parlamentul României pentru un deputat de nimic, am ajuns până în acel loc, vă dați seama că știu multe. Chiar dacă el spune că eu sunt patriot din spatele tastaturii, nu. Eu nu sunt patriot din spatele tastaturii. După cum ați văzut, am fost la evenimente, nu intru în live-uri. Cunosc foarte multe, dar nu le-am dat. Le dau cu bucățica, cu porția. La cine trebuie, nu vau aici. Mulți oameni au avut așteptări de la aur și au fost dezamăgiți. Eu am preferat să mă opresc aici. Vor vorbi alții și în locul meu. Da? Așa am stabilit. Că tac. Și am tăcut. Pot să zic cu mult mai multe. Am ales cu grijă ce să vă spun. Oricum, adevărul iasă încet, încet, dar sigur. Încet, încet, dar sigur iasă adevărul. Deci nu se poate, dragii mei, deci nu se poate până s-a ajuns. Aștept și eu mesaje, comentarii. Eu normal nu am treabă cu partidul aur. Am treabă cu mizerile care au ajuns acolo și au preluat acest partid, cum au preluat aceia, știți voi, care Revoluția din 89, că totuși a fost o răzmeriță poporului, nemulțumit. Și au venit ăia, știți voi, care ia în chilimele și au luat, au furat totul, care conduc și la ora actuală. Copiii lui ăia care au fost înainte. Așa a făcut și cu acest partid, care credeam noi că este partid de patrioți, unde am pus tot suflet pentru aceste principii. Am spus că adevărul ne va face liber, da? La timpul potrivit se va afla din ce în ce tot mai multe. Se laudă în țară că ei au făcut, că ei au crescut în sondaj. Este problema lor, chiar nu mă interesează, dar vreau să nu mai primesc telefoane și mesaje de la așa zis prieteni că de ce ai plecat, că mai gândește. Băi, dar numai acum realizați că am plecat? Chiar numai acum realizați că am plecat? Am plecat din aprilie, anul trecut. Am plecat cu o demisie frumoasă, am primit și răspuns și gata, am terminat. Ce atâta mirojeală? Nu am treabă cu aur, nu am treabă cu cei din aur, nu dau, mai salut și eu pe acolo din când în când. Am avut așteptări mari și am ajuns la nemulțumiri, bineînțeles. Dezamăgire totală. Asta nu înseamnă că sunt frustrat, cum zice rusul. Eu cu rusul am treabă, cu deputatul țică de aur, în ghilimele, deputatul de aur. Da, da. Mai poți să minți mult, mă, nenorocitule. Patrioți din spatele tastaturii, nu? Află că nu știi în spatele tastaturii, că știu mai multe decât crezi tu despre tine. Și o să-ți le dau așa, pe rând. Oricum, gata, pa! Pa cu alte alegeri. Atâta lupt ca să nu mai ajungi acolo, că prea mândru ești. Și tu și ceilalți de lângă tine. Nu uitați că mândria vine înaintea căderii, da? Pentru cine știe și înțelege. Spune Scriptura treaba asta. Scriptura spune că mândria vine înaintea căderii.
Deci voi nu știți adevărul, nu puteți să mă condamnați că am ieșit. V-am spus, eu nu mă complac în mizeria ce a început să apară și veți afla adevărul la timpul potrivit. Atât de la mine cât mai mulți de la alții. O să fac mai mult de la alții și o să ziceți, băi, au avut dreptate Opruța de la Alba. O să mă certați că de ce nu v-am spus mai de demult. Da, deja am dat mesaje, băi, că de ce nu mi-ai zis și mie? Da, nu v-am spus, pentru că am crezut că se îndreaptă lucrurile, da? Vreau să fiu foarte scurt astăzi. Am observat că plictisesc mesajele lungi și live-urile lungi. Și vreau doar o trezire așa din când în când, pentru că dacă tot spune că-s nemulțumit și frustrat, să fiu până la capăt. Deci rusurile nu rămâne așa, să știi. Tot intri în drept de replică și așa, nu. Tu nu intri cu mine, tu nu spui. Deci tu nu mergi, că cu mine ai treabă. Nu că unii de acolo care se frustrați, că asta e, că nu știu ce are vorbe tale, asta e. Nu vă convine, asta e, puteți pleca. Dacă nu-ți dă lumea bani, îți place, nu? Mă, nerociți să cereți bani de amenzi, mă cereți să plătească, să nu dați cotizație, să dați donație. Donație să dați, să nu puteți fi controlați, așa-i, nenorociților. Să nu puteți să fiți controlați, cereți donații. Să vă fie rușine. Băi, nenorocitule, ai făcut cel mai multe cabinete parlamentare. Ai cerut să ai 5 cabinete. Și le-ai închis după aceea, nu? Dar banii ai luat pentru suma forfetară, nu? Ai luat suma forfetară, nu-i treaba mea. Eu nu am treabă cu aurul, nenorocitule, aurul o să meargă înainte. Și fără mine și fără tine o să meargă aurul, da? Dar trebuie să facem curățenie. Trebuie să spunem adevărul că aici în aur au rămas cei mincinoși, cei traseiști, cei care au mai fost și în alte partide, care nu mă umblați, mă, nu mă umblați degeaba. Umblați degeaba și vă faceți reclamă și faceți campanii. Campanii electorale faceți voi acum. Voi sunteți în vacanță, nu? Mergi la biserici, la mănăstiri. Beți, bă, să vă fie rușine că numai beți. Beți în continuu, numai alcooliști sunteți. Faceți live-uri în direct, faceți cu beția la cap. Să vă fie rușine. Știți voi la cine mă refer, nu dau nume. Oricum este filmare pusă. Masa bogaților, nu-i masa bogaților, nu am trecut cu Revelionul și cu Crăciunul. Acum, mă, ieri, alaltăieri, astăzi, nu se poate așa ceva. Trebuie să știi lumea. Ați văzut la alte partide că fac ce faceți voi? Cum ai spus, rusule? Aur este fenomen, nu fenomenul aur. Fenomenul aur. Da, este un fenomen. Acest partid este un fenomen. Mă sună din țară, îmi intră mesaje, să nu dai în partid, să nu dai în aur. De ce, mă, să nu spun adevărul, mă? Trebuie să spun adevărul, da? Trebuie să spun adevărul, că adevărul ne va face liberi. Băi, nenorociților din sistem, ați ajuns până acolo, v-ați dat să otrăviți pe frații mei? Ce ați făcut, mă, la George Avramescu, nenorociților? Ce ați crezut că faceți? Ce ați crezut că face la fratele George Avramescu? Am aflat astăzi că este bolnav în spital? Se presupune că este otrăvit? Nu moare cai când vor câinii. Să știți vorba asta. Nu mor cai când vor câinii, da? Nici măgare când vor stăpânii. Nenorociților, până aici, război. Război este între noi și voi, nenorociților. Până acolo ați făcut. Până acolo ați ajuns. Mi-ai transmis rusule și mie, ai grijă unde umbli, ai grijă unde-ți bei cafeaua. Nenorocitule, am înregistrare. Am înregistrare, spus, vezi pe unde umbli, vezi pe unde-ți bei cafeaua. Spun să se audă aici, să știe toți. În direct, să audă toată lumea de ce sunteți în stare, nenorociților. Sunteți conduși de sistem. De ce sisteme, mă? Ce sisteme, mă, nenorociților, mă, ce sisteme? Că nu mi-e frică, că o moarte sunt datori, cum am mai spus. Să vă fie rușine. Escrocilor. Niciun partid nu e bun. Aceeași mizerie. Toate partidele aceeași mizerie. Nimic. Tot sistemul s-a dat schimbat. Nu suntem mulțumiți, normal. Nici eu, nici alții. Suntem mulți, să știți, suntem mulți în țară. Trebuie să reunim noi toți ca să vă terminăm minciunile astea și bătaia de joc a voastră. Până când credeți că mai mergeți cu aceste minciuni? Dacă nu ne complace să mergem cu voi în continuare, gata, să începuți să dați, să loviți, să vorbiți pe la spate. Ziceți că noi vorbim și că noi dăm. V-am dat pace, mă, din aprilie până acum.
Am dat pe voi eu până acum? Nu am dat pe voi, am trecut. Nu fiu frustrat. Nu am treabă cu voi. Dacă sunteți oameni și vă continuați treaba așa cum trebuie, dar nu faceți absolut nimic. Absolut nimic nu faceți acolo la Parlament. Intrați cu interpelări politice. Ce faceți? Interpelări, atât. Sunteți în opoziție și vă umblați în țară. Da, suntem nemulțumiți. Eu și ceilalți frații mei care am muncit în campanie și am luptat ca voi să ajungeți acolo. Mai terminați, naiba. Mai terminați și puneți mâna la treabă și faceți ce trebuie. Și atunci noi vă da pace. Ați ajuns până acolo să cereți bani la oameni. În continuu, dați telefoane și cereți bani. Vreți să vă dau nume? Vă dau nume, mă, la timpul potrivit. Da, vă dau nume. Cu telefon, cu tot. Vă dau înregistrat cum m-a sunat. Vă prezentați că sunt puncte, dar nu e o singură persoană, sunt mai multe persoane. Da? Aveți problema făcut pentru treaba asta. Sunați la oameni să vă dea donații. Vedeți că dați cotizații, dar vă tragem donații, ca să nu fim, nu știu ce șmecherie aveți voi acolo. Nu mai dați telefoane la oameni și cereți bani. Că aveți amenzi, că aveți pe naiba, că aveți cheltuieli. Rusule, dacă tu ai luat de la Parlament sumă forfetară și să deschizi cabinete, să le plătești, omule, să le plătești din banii din suma forfetară, da? Nu din cotizații de la oameni. Da, orice partid să ține cu donații, cu cotizații, cu faceri de bine de la membrii, problema lor nu mă interesează, dar nu cerșiți banii. Da, banii se fac greu. Da, ajunge pentru astăzi atâta. Sper să fie un semnal de alarmă și pentru cei ce nu știu adevărul, nu puteți să mă condamnați că de ce am ieșit din aur. V-am spus, nu mă complac în mizeria aceasta și gata. Veți avea mai multe de la alți oameni care au pățit cu mult mai mult ca mine. Da, multă sănătate, Doamne ajută să ne zâmbă bine. De aici de la Alba Iulia. Pa, pa, sănătate!